sunteți confortabil cu masca, domnule profesor? Adică, nu, deloc. Nu. În primul rând că mi s-a apuresc ochelare, nu mai văd. Deci, sunt multe impedimente, dar deocamdată astea sunt regulile legii. Am spus că eu sunt un om civilizat și respect legea, atâta vreme cât nu se face abuz. Cât nu se face abuz. Abuz. Am spus asta textual. Simțiți? Adică nu m-a abuzat, nu-mi pretinde ceea ce e dincolo de ceea ce eu ca medic și ca om de cunoaștere științifică. Dincolo de inteligența știu mea. Că nu are rațiune. Dar deocamdată respect legile, respectăm, vom vedea până când și până unde mergem. Simți, ca medic, ca om de știință, ca înțelept, toate... Mă rog, mult spus. Dar dați-mi voie să vă spun, că așa simt. Mă rog, mulțumesc. Cu plăcere. Simțiți abuz? Adică ați reperat abuzuri întâmplându-se în societatea ultimelor luni de zile, ultimelor luni în România? Am spus și repet. A izola, după criteriul vârstei, după anumită vârstă, care nu știu cum au luat-o, înseamnă pur și simplu să expunem acest segment uman la accidente tromboembolice, depresive, psihologice. În acest timp, oamenii au încercat, unii s-au sinucis, au încercat să sinucidă, au făcut depresii, fac Alzheimer, pentru că este segmentul de vârstă expus, în primul rând, a accidente tromboembolice. Sângele de la inimă pleacă propulsat de către inimă, dar înapoi la inimă se întoarce prin mușchi, prin mișcare, pompa musculară. Sunt niște supape, fiecare contracție trimite un val de o undă de sânge și nu dă înapoi pentru că sunt supape, dar dacă noi stagnăm, pur și simplu stăm pe luni de zile. Păi și într-un avion sunt oameni care își fac injecții tocmai ca să prevină accidentul embolic. În avion care mergi în ore, da, stând în continuu, există riscul de tromboze. Să ne gândim la lucrurile astea. Deci, eu mă întrebați dacă ăsta e un abuz. Da, mi se pare a fi un abuz și ar trebui să găsească o soluție și să nu o facem la infinit. Am auzit pe cineva din altă parte care spunea că nu sunt suficiente 3 luni, să facem 2 ani. Și vreau să o întreb, madame, ești cumva să ne poată adu-o? Știm noi cine, pe criterii rasiale, au făcut niște rele până istoria asta? Cum poți să spui să ții niște oameni în vârstă de 2 ani, 3 ani? Cum poți? Doar dacă vrei să-i elimini. Dar și copiii sunt acum, ați văzut, domnule profesor, ce se întâmplă, școlile în scenariul... Păi se pare că virusul a fost mai deștept decât a luat-o înainte a celor care credeau că numai segmentul de la 65 de ani încolo e expus. Se pare că a coborât și la alte niveluri. Și atunci a trebuit să regândim lucrurile. La altă manieră. Nu sunt eu în funcția care să emit astfel de dispoziții, să o gândească alții care sunt acolo. Cum percepeți energetic tânăra generație, copiii de școală, de preșcolarii, adolescenții, cum îi percepeți energetic? Sunt ei în stare așa cum sunt acum? Doamna Dana, am o nepoțică de 12 ani. Să vă trăiască. Mulțumesc și altora și deplâng modul cum este instruită. Deplâng modul cum este instruită. Am spus în familie, trebuie să-i punem mediator la matematică, la limba română, la limbi străine. Noroc că nepoata noastră e un talent deosebit, mai ales la engleză și franceză. Dar nu vă supărați, eu am făcut școală, așa cum era ea, dar am învățat carte. Ce carte e asta? Toți copiii pot să învețe la modalitatea asta. Eu am fost profesor și student, am avut studenți. Păi, doamnă, când emiteam o noțiune, să spunem, despre creier, eu mă gândeam că cel puțin 3-4 n-au înțeles modul în care se face. Și atunci căutam cel puțin 3-4 modalități de a-i face pe toți să înțeleagă. De a explica în 4 feluri diferite. Cum îi se explică unui om online? Cum se explică la toți care n-au înțeles? Unde e dialogul? Pe urmă, doamna, unde e socializarea copilului? Un copil care stă cu oamenii vârstnici, el însușește doar o mentalitate... bătrânească, hai să risc termenul. El trebuie să fie, să socializeze copii, pentru că este lumea lor, mentalitatea lor. El trebuie să învețe lumea copiilor, nu lumea mea. Eu n-am dispoziția unui copil de 12 ani să discut cu tot ce discut ei între ei. Au altă lume, un alt univers. Unde e universul copilului? Unde e, doamnă? Nu ne gândim la asta? Ce creăm noi? Analfabeti sau oameni fără carte? Ce vom crea? Ce dăm societății? Ce dacă, ați fi ministru educației și ați fi confruntat cu pandemia asta și dacă eram ministru educației, aș fi gândit, făceam un colectiv imens și aș fi supus discuției publice
ce trebuie făcut cu acest copil? Ei trebuie să învețe carte. Noi nu putem să creăm analfabet, nu putem să creăm semidocți. Nu toți sunt geniali și eu nu știu cum învață un medic să facă chirurgie numai pe ecranul ăla. Eu nu știu cum un meseriaș poate să învețe meserie pe ecranul ăla. Nu știu. Poate că sunt înapoiat. Poate. Accept și asta. Dar nu accept pentru copiii care sunt, cine știe prin ce vârf de munte, ăia nu se mai gândește nimeni la ei. Nu? Sunt copii foarte inteligenți. Unii sunt foarte inteligenți, alții nu. Spuneam că e o noțiune de învățământ de pedagogie. Copiii care merg greu, citesc greu, unii se exprimă greu. Asta înseamnă că zonele din creier nu sunt suficient de maturate. 3 la 5, chiar 8% din copii, din cauza imaturării centrelor cu care ei trebuie să citească, să facă exerciții de matematică, n-au capacitatea de a decodifica simbolul numerelor, deci nu-s bun la matematică sau merg greu la matematică, mai lent, nu au capacitatea de a decodifica simbolul verbal, citesc greu. Și acești copii pe care noi toți, după vechile obiceiuri, consideram că sunt leneși, că nu vor să învețe copiii aia. Nu vor să învețe. Ei nu pot mai mult. Și atunci și învățătorul. Și părintele. Și părinții trebuie să știe acest lucru. Copilul care părinții îl ceartă, îl urgisesc. Învățătorul la fel cu note proaste. El vede părintele, uite ce note ai luat. Și rezultă de aici o depresie. Copilul, doamnă, trebuie să se ducă la școală cu plăcere. Eu așteptam cu nerăbdare să se termine vacanțele să mă la școală. Acolo eram eu în mediul meu. Acolo mă lăuda pentru ce învățam. Acasă nimeni nu mă lăuda pentru ce fac. Și copilul are nevoie de asta. Are nevoie de încurajare. Știu, iată, evreii spun copiii mei sunt cei mai deștepți. Noi din potrivă. Îl facem, e tâmpite, știi, idiot. Uite ăla ce face. Da. Uite, olimpic la nu știu ce. E un mod de educație prostesc. Neinteligent. Da, asta presupune să te asumi și tu ca părinte că ai, copilul tău are un potențial. Și el trebuie... Ce, cum să-i spui asta unui părinte? Spun. Sunt copii care sunt geniali pentru matematică. Făcând mai cu copiii ăștia, dar nu-i ține și pe unii și pe ceilalți. Rezultatul e că nici pe cei care sunt foarte buni nu poți să-i duci unde vrei și nici pe ceilalți că merg mai jos. Vrem, nu vrem, sunt pe două linii. Unii merg lent și alții merg foarte rapid. Biologic. Deci nu-i vorba de voința lor. Că de-aia unii copii ajung să se sinucidă. Nu mai știu unde să se ducă. Nici școala, nici părinții nu-i acceptă așa. Dar ei n-au nicio vină. Mi-aduc aminte de școală elementară, că aveam astfel de copii, i-am învățat foarte ușor, dar alții nu. Dar eram atât de neinstruit și eu nici... Bine, că eu n-aveam instrucția asta, nu mă mir. Dar învățătorii ar fi trebuit să știe. Copilul ăsta, care nu poate învăța tablă, nu se decât cu greutate, atâta poate. Nu-l bate, nu-l observa, nu etc., nu-l pedepsi. Credeți în învățământul online, domnule profesor Dulcan? Sub nicio formă nu cred că putem să scoatem numai prin învățământul online. Dacă asta este o chestiune de necesitate, de circumstanță, sunt de acord. Într-un interval de sunt timp? Sunt de acord. Da. Dar ca asta să devină deci, singurul mod de instruire, sub nicio formă. Sub nicio formă. Asta e opinia mea. Poate să mă condamne cineva, are altă părere. O să scrie acolo, profesorul Dulcan nu crede în învățământul online. Decât pe galben, circumstanțial. Adică, astăzi, mâine, poimine, bun, putem să facem lucrul ăsta, dar nu e o modalitate pentru ca oamenii să învețe numai de acasă. Unde e socializarea? Repet, vârstele n-au nevoie de copiii să socializeze, să discute problemele lor. Corect. Problemele lor nu le poate înțelege un adult. Ei și le... Și jocul ăla... E o tendință ludică. Ați văzut animalele cum se joacă. Dacă animalele au această tendință ludică, copiii noștri nu, cu atât mai mult. Cum percepeți media ultimelor luni, domnule profesor Dulcan? Acum plec. Ziceți ce vreți, eu plec. Chiar vreau să vă întreb. E cineva un for undeva, am scris lucrul ăsta. E undeva un for care spune, nu spuneți decât lucruri negative? Impresia asta că nimic nu se întâmplă bun în lumea asta creează impresia că trăim într-o societate în care nu poți să respiri, te aduce la suicid, la depresie, la tristețe. Chiar nimic bun nu se întâmplă în lumea asta. Uite, vă dau exemplu pe acest om, profesor de științe politice și media, care a predat și Italia, a predat la Stanford, a predat la Harvard și care spune niște lucruri extraordinare.
Deci media mai mult dezinformează, nu informează. Știrea negativă este pe primul plan. Se spune că omul este atras mai mult de negativ decât de pozitiv. E corect ce se spune? Se spune nu, că... nu, nu e corect. Nu există lucruri numai negative sau numai pozitive. Nu există om numai bun, numai sau... geniu și numai om mediocru. Mediocru. Poate să fie un foarte mediocru să aibă, să aibă o revelație, să spună un lucru extraordinar. Și invers. Nimeni nu e geniu în fiecare clipă, în fiecare moment. Pentru că toată... Ce înseamnă biologie? Biologia aceasta oscilație continuă. Sus, jos, aceasta e frecvența. Niciodată nu poți să fii numai pe o singur val. Numai deasupra valului. Dacă doar ne închipuim noi că... Dar toți avem slăbiciunile noastre. Deci, această nefericită modalitate de a face televiziune, radio, etc., etc., media, este una, după opinia mea, total dăunătoare. Uite ce spune omul ăsta. Televiziunea, media, nu interesează decât emoția, nu logosul, nu informația. În loc să informeze, adeseori dezinformează și nu adeseori, de foarte multe ori. Și el spune următorul lucru, că mergând în această manieră, homo sapiens ajunge la homo insipiens. Homo insipiens înseamnă omul incult, netot. Netot. Și atunci, ce cultivăm? Iată ce spune un filozof al vremurilor noastre. Noi dăm modele negative adolescenților. Personalitatea umană se formează în jurul vârstei de 18-20 de ani. Ori în momentul ăsta, dacă vii cu tot soiul de exemple negative, ce voi face din om? Un infractor, că asta va fi. Iată ce spune un profesor, un filozof francez. Un copil în America până la 18 ani asistă la 400.000 de crime și 200.000 de violuri. În momentul în care el își formează personalitatea, cu ce pleacă în lume? Ce este o societate care oferă ca educație lucrul ăsta? Ce fel de societate suntem?